despre cum poți să faci bani online. Zilele trecute am publicat un videoclip nou despre cum poți să câștigi bani online fără să lucrezi. Acum 2 luni de zile am pus un videoclip nou cu o schemă de care ați putut profita și cei care ați profitat mi-ați scris în comentarii că ați făcut bani cu metoda asta. Astăzi a venit momentul să vă prezint o nouă metodă cum puteți să faceți bani. Metoda asta e o metodă care funcționează. Una dintre dovezile că această metodă funcționează este contul pe care vi-l voi arăta în continuare. O altă metodă este faptul că foarte multă lume încearcă în fiecare zi să facă bani cu metoda asta, dar atenție, foarte puțini din ăștia reușesc să facă bani pe termen lung. De ce se întâmplă asta? Pentru că metoda pe care vă voi prezenta astăzi este o metodă care are nevoie de mai mult decât simplu căutare pe Google. E o metodă care în mod normal are nevoie de mai multă informație în spate, de mai mult interes, și lumea nu prea depune interesul ăsta necesar în această zi. Bun, înainte să vă prezint metoda, vă invit să dați like la acest videoclip dacă vă place și să vă abonați la canal activând clopoțelul ca să fiți la curent cu noutățile. Da? Sunt 75.000 de spectatori unici, 7500. Asta înseamnă 7500 de oameni care urmăresc în ultima lună canalul meu și nu sunt abonați. Da? Așa că putem vedea și aici. Există un 30% din persoane care au activat clopoțelul, 70% care nu l-au. Activați clopoțelul să fiți la curent cu toate detaliile. Și lăsați-mi în comentarii acolo jos dacă încercați această metodă. O să vedeți că putem să vorbim inclusiv în privat în această metodă, da? Este o metodă prin care veți putea vorbi cu mine 1 la 1, oricând, la orice oră, ca să vă stau la dispoziție. Și e o metodă care are nevoie de niște bani la început. Dar e aprilie, cine e student poate să primească bursa, cine lucrează iar primește salariul. E nevoie de o sumă de bani la început, nu e o sumă mare și o să vă explic imediat de ce sumă de bani e nevoie. Bun, mai am de menționat că trebuie să fiți 18 plus. Vă trebuie peste 18 ani pentru această metodă. Nu e o metodă care e disponibilă pentru toată lumea, e o metodă disponibilă pentru cei care sunt 18 plus. Lucrăm la o variantă a acestei metode în care să poată participa și cei de la 16 ani. Da? E vorba de o variantă secundară a acestei metode, dar în varianta principală pe care o folosim acum și o să vă arăt în curând, trebuie să fii 18 plus. Bun, hai să vă explic exact cum stă treaba. Haideți să vă arăt tuturor cu ce se mănâncă această metodă. Cum ați văzut probabil din descriere, metoda asta se folosește de sporturi și e o perioadă minunată să folosim sporturile ca metodă de a face bani, pentru că avem ce sporturi să folosim. O să mergem pe ecranul ăsta, la unde am deschise deja 2 fișe și putem vedea că e perioada de turnee de basket, e perioada de ATP, e perioada de turnee de tenis. Da, avem aici turneele ATP de la München, turneul ATP de la Barcelona. Sunt turneele de tenis cele mai mari din Europa. Și prin urmare sunt turneele în care se investesc și mai mulți bani. Vedem că există un pool de premii de 2,8 milioane de euro sau de 2,5 milioane de euro în funcție de turneu. Practic, asta ce face ne arată nouă că avem o oportunitate, pentru că sunt meciuri importante, meciuri de interes care se întâmplă aici. Avem inclusiv jucători români care joacă și tot. Dacă v-ați dat seama deja în ce direcție merge tot videoclipul de astăzi, o să vă confirm că da, videoclipul de astăzi este bazat pe sports betting, este bazat pe pariul sportiv, dar este bazat pe pariul sportiv făcut în analiză. Asta ce înseamnă? Înseamnă că există anumite persoane, unii dintre ei chiar au lucrat la case, la agenții de pariuri, care vor merge pe terenuri propriu-zis la meciuri și vor trimite surse de live betting, da? Adică de pariuri în fiecare zi. În momentul în care astea se joacă, cotele sunt variabile, se schimbă și poate jucătorul favorit sau jucătorul care va câștiga meciul a avut un prim set mult mai prost sau o primă repriză mult mai prost, sau echipa de basket a avut o primă repriză mult mai proastă, dar își va reveni din a doua și a treia și asta se vede pe forma lui live. E bine,
informatorii care sunt acolo, colaboratorii noștri, ne vor notifica de aceste lucruri pe grupurile noastre și noi vom putea profita de asta. Asta de ce ne permite să profităm? Ne permite să profităm pentru că putem obține cote de până la 10x pe pariurile live care să se îndeplinească. Asta înseamnă din 2 lei poți să faci 20, din 5 lei poți să faci 50, din 100 de lei, dacă riști 100 de lei, poți să faci 1000 de lei. Și e o chestie foarte reală, o chestie care se întâmplă, da? Puteți să vedeți aici cotele de astăzi, două dintre cotele de astăzi pe canalul nostru de Telegram cu 410 abonați, da? Două dintre cotele de astăzi, am câștigat, cum vă spuneam astăzi, un picuț mai slăbuț. Aici am avut o cotă de 5,01, un pariu de 5 lei cu o cotă de 8, am câștigat 42,84 lei pentru că am avut un bonus. Aici iar este un pariu puțin mai slab, e o cotă de 5, da, pentru că e cota de 2,53 pe partidă dublată cu pariul pe care l-am avut extra, bonusul extra, și am câștigat 50 de lei din 10 lei pariați. Da? Astea nu sunt poate nu vă conving și e perfect normal, dar ăsta este grupul pe care l-am. Mesajele sunt puse acum 3 minute, încă nu au decât o singur view. Practic ce se întâmplă este că noi colaborăm cu Capital Bets. Capital Bets e una dintre cele mai mari agenții de pariuri de tenis. Au 596.000 de abonați, au peste 1.000.000 de euro câștigați în anul 2024 pe contul lor privat de Capital Bets. Deci ei au făcut peste 1.000.000 de euro din pariuri și au peste 8 ani în sector. Javier, patronul Capital Bets, este un fost jucător de tenis profesionist, 4 ani de zile de tenis în America Latină. A participat la câteva turnee internaționale, inclusiv la US Open 2019, care acum face sports betting și informații de aici. Am reușit în echipa de la Capital Bets să strângem și informatori care au colaborat cu casele de pariuri și astfel că eu vin și vă ofer toate aceste informații pe grupul MT România de Telegram. Da? Sunt practic bani gratis. Javi parează de la 2000 la 10.000 de euro pe pariu și putem să vedem cum câștigă toate cotele. Problema principală cu acest canal este că e în limba spaniolă. Ei iau 23,99 de euro pe lună ca să te alături canalului lor. Și este un canal în limba spaniolă dezvoltat pentru America Latină. Dar eu sunt pe acest canal, vi-l ofer vouă. Mai mult de atât, ofer inclusiv un bonus, o garanție de 50 de euro. Dacă intri pe canal și în prima lună de zile nu ai câștigat banii, poți să scrii pe canalul de Telegram că nu ai câștigat banii, am datele tale, trebuie să-mi trimiți doar un cont bancar și îți voi trimite 50 de euro cadou din partea echipei Millionaire Team Romania. Da? Putem să vedem aici altă tură de pariere de săptămâna trecută, în care a avut două pariuri consecutive de 1,8 cotă, 1,83 fără bonus, care i-au adus peste 16.000 de euro într-o singură zi lui Javi. Da? Se pot face bani cu chestiile astea. Astea sunt pariuri puse dinainte de meci, sunt pariuri puse din timpul meciului, sunt pariuri cu cote sigure, cu cote mici, cu cote mărunte. Dar cum v-am zis, faptul că noi facem live betting aici pe MT România înseamnă că noi avem acces la cote mult mai mari decât are el. De exemplu, am avut cota de astăzi de 5x, cotă de 2,53 ori 2 bonusul pe live. Practic cota s-a întâmplat pentru că jucătorul care trebuia să intre pe teren nu a putut să se antreneze înainte din cauza unei semi-accidentări. Călcat strâmb, intrând pe teren, nu a putut să-și facă încălzirea, nu a putut să se antreneze și nu a putut să joace la nivelul lui. Astfel cotele i-au urcat, șansele lui de a câștiga au căzut în cap și noi am putut profita de chestia asta. Avem încă timp. ATP München mai durează până în 21 aprilie, ATP Barcelona până în 20 aprilie. Ambele sunt o șansă foarte bună de a face bani. Ambele sunt o șansă unică ca voi să creșteți și să faceți bani. Și repet, avem și oferta promoțională de a vă da 50 de euro cadou la fiecare împreună cu Javi
pentru că suntem atât de siguri că o să vă meargă bestial, că dacă nu vă merge și nu faceți bani în prima lună, veți primi 50 de euro cadou din partea noastră. Ce costă? Toată treaba asta cât costă? Toată treaba asta costă doar 10 euro pentru voi. Noi din ăștia 10 euro, o parte trebuie să o dăm la capital, o parte va merge către stat pentru taxe. Voi puteți să cumpărați accesul pe canalul de Telegram pentru doar 10 euro, 50 de lei. Tocmai de aia ziceam, dacă ești student, poate primești bursa. E vorba de 5% din bursă. Dacă ești angajat și primești un salariu, poate e 1% din bursă, poate e 2%, poate e 10%, poate e 0,5% din salariu. Nu e o sumă foarte mare, e o sumă mică de 50 de lei. Și partea a treia, ce nu merge la taxe și nu merge la Capital Bets, va merge pe contul privat de staking, unde pariem cu un procent din toată suma asta, iar la final de lună împărțim dividendele astea. Luna trecută dividendele au fost undeva la 275 de euro. Cei drept am fost mai puțin subscriberi, eram 200 de subscriberi pe canal, deci cam 1 euro și un picuț pe fiecare, pe lângă profiturile pe care le-au făcut din pariuri abonații de pe canal. E o șansă unică pe care vă dau vouă alături de Capital Bets. E o șansă minunată de a face puțin profit și, repet, e vorba de pariuri de 5 lei, 10 lei pe care le puteți paria. Nu trebuie să riscați mai mult. Dintr-un singur pariu, într-o zi bună, și astăzi mai avem partide, puteți să câștigați mult mai mult de atât. Puteți să vă faceți bani înapoi și puteți să faceți un profit frumușel, consistent de 50, 100, 150 de lei în fiecare zi. Linkul este jos în descriere, pe pagina mea de Ko-fi, pe pagina canalului de Ko-fi, unde puteți intra. O să vă arăt și asta acum. Intrați și la secțiunea de donații va trebui să veniți aici la secțiunea de donații. E pe one time payment. Nu accesați monthly, one time payment și 10 euro care e suma minimă. Trebuie în mesaj să scrieți aici link Telegram și puteți să dați click direct pe donați. Ce o să se întâmple? O să vă ducă la Payment Portal, o să faceți plata de 10 euro și o să primiți instant înapoi linkul de la Telegram pe care trebuie doar să-l acceptați și să intrați în grup, unde o să vă trimit în curând viitoarele meciuri din seara aceasta. Foarte simplu, o ocazie unică pentru voi, dar e o ocazie pentru că vă apreciez și pentru că vreau să câștigați și voi împreună cu noi. Cam asta a fost tot de la mine. Până data viitoare, vă las cu cei mai buni. Nu uitați, intrați pe linkul din bio, plătiți cei 10 dolari, scrieți codul link Telegram în descriere și haideți împreună cu noi pe linkul de Telegram. Iar până la următorul video, nu uitați să vă abonați, să activați clopoțelul, să dați un like la videoclip, să lăsați comentarii și rămâneți cu bine. Millionaire Team Romania, v-am pupat!